Bine v-am găsit, dragii mei, din Zodia Capricorn, oriunde v-ați afla. Azi voi face o lectură generală pentru ce a rămas din luna lui septembrie, așa că dacă aveți soare, lună, Venus sau ascendentul în Zodia Capricorn, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Și înainte de a începe, așa cum am făcut-o la toate zodiile, trebuie să vă mulțumesc tare mult pentru răbdarea de care dați dovadă, și asta pentru simplu fapt că anumite situații pur personale și care au necesitat prezența mea și atenția mea acută în rezolvarea lor m-au împiedicat să public așa cum mi-aș dori să public lecturile pentru voi. De asemenea, trebuie să vă mulțumesc din suflet tuturor celor care au lăsat comentarii, au dat like, care s-au abonat, celor care sunteți noi pe acest canal. Bine ați venit în această comunitate noastră a florilor de lotus, a celor care vor și au tăria de caracter să treacă peste orice și peste toate și să ajungă să strălucească precum o floare de lotus. Bun, dragilor, haideți să vedem cu ce energie terminați această primă lună de toamnă. Care este energia pentru dragii mei din Zodia Capricorn? Îmi cer scuze, am vorbit destul de mult, încerc să recuperez ce am pierdut și laringele un pic se resimte. Îmi cer scuze. Deci, cu ce energie încheiați această lună septembrie, dragilor din Capricorn? Și ce avem noi aici? Un 6 de vară sau un 6 de cupe. Dragilor, sunteți foarte nostalgici. De ce? Pentru că 6 de cupe ne vorbește de trecut. Dar nu trecutul foarte apropiat, ci trecutul foarte, foarte îndepărtat. Se pare că, nu știu, poate să fie ceva legat de copilăria voastră, de adolescența voastră. Cumva este o întoarcere mentală sau nu știu, poate persoane care apar în viața voastră și care au avut o oarece importanță în trecutul vostru, sau amintiri sau cumva aș zice că pentru unii dintre voi sunt amintiri care e posibil pentru unii să vă facă bine, iar pentru alții nu prea bine. Totuși mi-apare această conexiune cu trecutul vostru îndepărtat sau ceva ce are legătură cu trecutul vostru. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul, să vedem ce energii, ce mesaje, ce sfaturi vin pentru voi, dragilor din Capricorn, pentru acest sfârșit de septembrie. Aș mai putea spune cu această energie a 6-lui de cupe de vară că poate unii dintre voi veți avea șansa, oportunitatea poate, sau printr-o simplă, să zicem așa, coincidență, să ajungeți în locuri din trecutul vostru. Da? Lăsând la o parte faptul că sunt mai șanse, poate să vă întâlniți așa inoportun cu persoane care au avut importanță cu trecutul vostru îndepărtat. Și avem un as de spade, un 10 de bâte, un 6 de cupe. După cum vedeți, se repetă 6 de cupe. Avem această energie și îl avem și aici. Și îndrăgostiți. Bun, haideți să începem cu începutul și să vedem. Situația actuală. Situația actuală, avem un as de spade care ne vorbește de acea siguranță pe care o aveți că ceea ce ați făcut este corect. Poate ați aflat un adevăr, poate ați aflat ceva care v-a adus o claritate, care
care v-a făcut să vedeți lucrurile mult mai limpede. Sau poate unii dintre voi ați abordat un nou stil de viață sau un nou proiect de viață. Poate unii dintre voi, nu știu, ați început un job care are o activitate cu totul nouă pentru voi, ceva ce voi nu ați făcut înainte. Alții poate că au dat niște bani împrumut, poate unor persoane apropiate vouă, poate să fie familiari sau prieteni, și cumva cam trageți de ei. Trebuie să vă dau și o veste un pic mai proastă cu această carte în mod special, și anume că dacă cumva s-a întâmplat lucrul acesta, șansele să-i recuperați sunt foarte mici și e posibil ca o relație care înainte funcționa foarte bine să se strice tocmai din cauza acestei probleme materiale. Sau poate unii dintre voi ați făcut ceva cheltuieli mai mari decât trebuia și acum sunteți un pic cam strâmtorați, dacă vorbim de partea asta financiară. Dacă vorbim de dragoste, e posibil ca unii dintre voi să fi încheiat o relație pentru că s-a aflat un adevăr, s-a aflat ceva ascuns și deja s-a luat această hotărâre de a încheia această relație. Dacă nu vorbim de această situație, pentru cei care sunteți în pereche și aveți ceva probleme, ar trebui poate să aveți un dialog sincer, rațional, în așa fel încât să vedeți unde trebuie reparat și ca relația să meargă înainte. De asemenea, cei singurei se pare că în acest moment sunt pregătiți să înceapă o nouă relație, da? Sunt pregătiți mai ales din punct de vedere psihic, da? Sunt pregătiți să înceapă o nouă relație. Acum, ce nu mai este atât de important pentru voi în această perioadă? Și avem un 10 de bâte. Aș zice că nu mai este important acea supraîncărcare de responsabilități care poate ați avut-o până în prezent. Nu mai vreți să faceți totul decât voi. Probabil că sunteți hotărâți să mai dați și la alții anumite responsabilități și să nu mai le faceți, să nu mai încercați să le faceți decât voi. Cumva, probabil unii dintre voi ați avut o perioadă destul de lungă în care supraîncărcați de atâtea responsabilități, v-ați dat la o parte propria bunăstare, atât emoțională cât și fizică. Așa că, cumva, v-ați hotărât ca aceste lucruri să fie împărțite și să nu mai vi se pună în cărcă toate, să nu le mai cărați toate singuri. Să mai lăsați și pe alții să o facă. Ce vine către voi în această a doua jumătate a lunii septembrie? Avem un 6 de cupe, cum bine am văzut, un 6 de cupe care vine cu o reîntoarcere în trecut. Nu știu, poate o reîntoarcere în anumite locuri din trecut sau o reîntâlnire, cum am mai spus, cu persoane din trecutul vostru, cu amici, cu foști sau foste sau cu familiari pe care nu i-ați mai văzut de ceva vreme. În general, unii pot avea poate chiar reuniuni cu foștii colegi de școală, dar așa cum am spus și la început acestei lecturi, este vorba de un trecut foarte îndepărtat. Poate că la muncă veți fi mult mai creativi și e posibil ca unii dintre voi să își găsească un job ajutați de cineva din trecutul îndepărtat. Dacă vorbim de bani, o situație din trecut poate apărea în viața voastră, o situație care poate să fie legată de o anumită moștenire sau dacă cumva vrei să ceri împrumut, ar trebui să o faci mai întâi cu un prieten vechi sau cu un familiar și abia apoi să ceri acel împrumut poate la o bancă sau la o altă societate financiară care se ocupă cu așa ceva. Cumva unii dintre voi puteți face bani în acest sfârșit de septembrie prin vânzarea unor obiecte care au valoare, unor obiecte care au un trecut, da, foarte vechi. Dacă vorbim de dragoste, sfârșitul lui septembrie vine cu un pic de blocaj. De ce? Pentru că
Unii dintre voi, mai ales chiar și cei care sunt într-o relație, chiar și cei care sunteți singuri, aveți tendința de a rămâne blocați în ceva din trecutul vostru și care are legătură cu dragostea, cu relațiile voastre. Ar trebui să vă reorientați un pic către viitor. Da? Pentru alții poate apărea o iubire din trecut, așa cum bine am spus și la început, dar totuși și aici va trebui să vă puneți întrebarea: oare de ce acest personaj din trecutul meu are această titulatură de fost sau de fostă? O întrebare înțeleaptă, aș zice eu. Și să vedeți care au fost motivele de fapt. De ce anume trebuie să țineți cont? Avem îndrăgostiții semnul gemenilor, poate vă spune ceva. Trebuie să țineți cont că va veni la un moment dat o situație în care va trebui să luați o decizie importantă. Importantă, aș zice eu, mai mult legată de două persoane. Da? Aș zice că mai mult pe partea asta amoroasă, sentimentală, da? Și trebuie să ții cont cu această carte că va trebui să ții cont de ce-ți spune inima, de ce-ți spune sufletul, interiorul tău, atunci când iei această decizie atât de importantă. Trebuie să ții cont, în primul și în primul rând, de un anumit compromis pe care poate va trebui să-l faci și de o schimbare importantă în momentul în care vei lua această decizie importantă. Aș putea să zic că, în general, pentru cei care deja au o relație consolidată, lucrurile vor merge, vor fi bune, vor exista sentimente, va exista afecțiune, dar, de asemenea, îmi vorbește această carte de apariția unei noi șanse cu un fost sau cu o fostă. Dar, bineînțeles, cu precauțiile pe care le-am enumerat mai înainte. Ce este necesar să știi? Și avem Marele Preot, semnul Taurului. Este necesar să știi că ceea ce vei face este ceea ce este corect. Deci este imprescindibil să știi. Este necesar să știi că ceea ce tu vei face, decizia pe care tu o vei lua, este cea corectă. Dacă ai cea mai mică ezitare, poate că ar trebui să ceri sfatul unei persoane care poate să ți-l dea într-o manieră foarte sinceră și foarte, foarte bună. În general, Marele Preot este reprezentat de persoane înțelepte, de persoane mai în vârstă, persoane care pot da sfaturi constructive, pot da sfaturi bune. Da? Și în felul ăsta să te ajute să faci ceea ce este corect. Unii dintre voi este necesar să știi, poate că veți ajunge chiar la o căsătorie sau poate alții vor reuși să găsească acea soluție pentru a rezolva o anumită situație. Ce ar mai fi de spus pentru cei care sunteți singuri? Această carte, și este necesar să știți acest lucru, se pare că aveți șansa de a începe o nouă relație, dar va fi bazată pe principii tradiționale. Da? Adică pe respectarea anumitor tradiții, și asta depinde foarte mult de fiecare ce tradiție are din locul în care voi vă aflați. Dar va fi o relație foarte tradițională, ca să zic așa, un început de relație foarte tradițională, unde probabil că vor trebui să fie respectate anumite lucruri importante. Haideți să vedem și ce mesaj mai am pentru voi, pentru dragii mei din Capricorn, în acest sfârșit de septembrie. Mesaj pentru Capricorn, te rog. Și ce avem noi aici?
avem numărul 23, prin reducere ne iese un 5, dragilor. Ne vorbește, numărul 5 ne vorbește de libertate, de schimbare, de curiozitate, dar, mare atenție, în același timp ne poate vorbi de anumite conflicte, de anumite obstacole și de noi experiențe. E posibil, poate, să experimentați anumite tensiuni care vor aduce chiar și, cum să spun eu, chiar și aceste poate mici conflicte, mici tensiuni, ele vor veni cu mari schimbări. Așa că cumva ți se cere să fii un pic flexibil și să încerci să te adaptezi poate unei noi situații sau unei noi relații. Aici am că tot vorbeam de libertate, da? Care o reprezintă numărul 5 și avem trăiește rebel și creează-te pe tine însuți și universul tău. Este, exact cum am mai spus, un îndemn de a fi oarecum, de a te simți liber, de a te simți liber să te exprimi, să faci schimbările necesare în viața ta, de a te simți liber să fii curios, da? Să-ți manifesti curiozitatea, pentru că în momentul în care ești curios, atunci afli multe lucruri noi, lucruri care îți pot fi de folos. Așa că trăiește într-un mod rebel, da? Pentru că cei care în general trăiesc sub această formă sunt foarte curioși, de multe ori parcă nu le pasă așa de foarte tare de consecințe, dar totuși își trăiesc viața la maxim. Așa că un strop de rebeliune, ca să zic așa, nu strică nimănui din când în când. Bun, dragilor, aceasta a fost lectura pentru acest sfârșit de septembrie. Eu vă mulțumesc pentru atenție și vă aștept cu mare drag și la viitoarele lecturi. Pentru cei care sunteți poate pentru prima oară pe acest canal, eu vă aștept cu mare drag să vă abonați. Nu uitați, lăsați un like, un comentariu, eu voi răspunde la toate, în general răspund la toate mesajele, desigur atunci când timpul îmi permite, dar răspund la toate. Așa că, dragilor, un sfârșit de septembrie cât mai liniștit, cât mai plin de vești bune și de foarte multă energie pozitivă. Până data viitoare când ne vom revedea, să fiți iubiți, dragilor!